Și? Altceva? Nimic. Adică e ceva. Am venit să previn. Nu l-ai învățat tu așa? Zic, am ce face. E ok. Dacă o să am informații, o să raportez superiorilor. E de datoria mea de mamă, nu? Foarte bine. Să fac asta. Și că mi-au zis să mă duc la camera 5. Dar cum să-mi dau seama că e camera 5 dacă nu scrie? Noroc că te-am văzut pe tine. Unde dracu umbli, mă? M-am deranjat din club ca să vin să te văd. Păi să vedea în altă parte să umbli. Mersi bine. Mori? Îmi lași mie verea? Nu te grăbești, a? Te cam grăbești. Mă scuzați, trebuie să părăsim salonul. Ii, ce-i asta? Ce faci, Maria? Da. În vizită se vine cu flori de obicei, mă scuzați. Da, e mai. Trebuie să părăsiți salonul, vă rog, domnule. Ați auzit? Hai, părăsiți salonul. Trebuie să-i administrăm medicamentația. Sigur că da, domnule. Ok, 5 minute, da? Tatăl, dacă am tatăl răsnit așa, a? Ia uite, lămâia mea ce mămăliga a făcut! Uzi așa? Ia uite-o! Aie, cât roată la căruță! Așa! Și în jos cu ea! Hai, în coata! Lămâia mâncăță, curița ta, luați, bă, de haliți! Hai, dorule, luați și brânză, bă! Lasă, aveți brânză acolo! Ia și brânză! Ia, mamă, Sulfino! Hai, hai, hai! Hai că se halește repede și rămâneți fără! Da, uite la mâia! Ce-a făcut ea nevastă de bulibașă? Pupățești picioarele tale și mănușițele tale, lămâio! Ia uite-o! Hai, mă, mâncați! Hai, haliți! Hai, da! Băgați la burdigan, e bună, ha? Arufii, bă, după mama, le-i! Bună! Mama ta! Ha? Cum e? Ia zi, cine e... Auzi, mă? Ce te interesează pe tine problemele mele intime? Ia spune, ce, eu mă bag în viața ta? Nu, dar nu te-am văzut niciodată așa. Mă cam plictisesc. Te-a băgat cineva în seamă? Da, chiar te-a băgat cineva în seamă? Dar știți de ce mă plictisesc? Nu. Că nu mă interesează discuțiile astea. Aștept un răspuns. Ce-ai zis? Aștept un răspuns. Aștept, aștept. Hai, plecați, domne, plecați! Nu vedeți că sunt bolnav? Vine domnișoara asistent să facă tratamentul, hai plecați. Deci nu te trateze definitiv. Da, faza asta sunt de acord cu el, să știi. Ia zi, păpușă, te duc acasă? Da, păpușă, că nu-s cu mașina. Nu? Mm-mm. Bani de taxi n-ai? Mm-mm. Ok. Hai mă, plecați mai repede. Hai că mă plictisesc, zău. Bine? Auzi, măi, Vladimir, ai grijă ce faci. Maria? Da? Maria? Vă aduc ceva? Vino-te. Hai, Maria. Ce-ați făcut o putroacă asta, fă că mă mișcă de pipa asta? Aoleo, ce bine că n-am mâncat acela, să lăsați mălăcitile astea, să facă la cea oare acolo. Țigăcile noastre, care au zis că așa să făca mămăliga. Fă, dacă nu știi de ce dracu vă băgați, vreți să ne băgați pe toți în boale, stai dracu acasă, ia, ci gustă, fă, să vezi cât e de bună. Mă clăți, fă, stai singur, dacă ți-au gătă-o. Stai acolo. De ce fă nu-i bună mămăliga? Lămâio, ce-ai făcut? Roza? Acasă, hai! Acasă. Regina? Lămâio, te mai întreb o dată. De ce e sărată mămăliga? Să fiți de câini! Dacă mă vă luați de fata mea, vă blestem!
demn! Trage să se aleagă de voi! Ia că stă pistolul acum la voi! Și vă împuși! Pas! Nu cheltuiesc eu toatele, bă, niște proști a voi, mă! Ia, haide să băgă! Stivele! Chipeșule! Băgă-mă ceva la cântare! Haide la trage, bă, ce mă cântare! Să facem și noi un duș ca asta în șa trebuie. Sănătate curată. Eu de când îți spun? Da, dar ceva de băut noi găsim pe acelea. Ia, aha. Aoleu. Ce dragul mă, parcă trebuie de louri. Mi-e și frică să nu le scap cu totul pe gât așa. Ia. Care e programul pentru mâine, mă? Baie. Păi am făcut baie, uite. În mare. Păi ce? Trebuie să fim la pielea goală? Nu, trebuie costum de baie. Și cum să fac baie îmbrăcat? N-auzi, mă, că trebuie costum de baie. Păi ce să fac baie? Cum să intru îmbrăcat în mare? Un costum special pentru plajă. O să vezi. Bine, mă! Am uitat că când se cântă Pavarotti, casa asta e catedrala San Pietro. Ce-i trebuie omului ca să fie fericit? Măcar un pic. Uite. O bucată de pâine, brânză, un pahar cu vin. Voi, familia în jurul meu, m-ați făcut fericit. Faci ceva, s-a scos cuțitul în șatră. Ieșiți-mă afară în secunda asta, mă. Când mănânc eu și cu familia, nu mă deranjează nimeni. Hai afară. Bobre! Gata! Eu nu mai cânt! Am cântat toată dată la curdumă, doare spatele, gata! Gata! Hai să mergem acasă! Asta-i soarele meu! Hai, bine, mămicu, să mergem acasă, te rog eu! Să rusește băcelul! Da? Unde ești, mă? Ce ai zis acolo? Frumosule, soarele meu, ridică-mă că nu pot să mă ridic. Ridică-mă și pe mine. Au, ce mă arde pe față! Mă arde ceva pe față! Ce arde, soare? Soare?
Tata Gigi, nu ai dormit? N-am dormit, puișor. Da, dar tu ești bolnav. Știu. Dar tu de ce nu dormi la ora asta? Nici eu n-am putut să dorm. M-am gândit că o să ne despărțim. Ei, nu o să ne despărțim. Tata Gigi, să nu-ți faci griji pentru mine. Eu știu că mă iubești și am înțeles că nu poți să mă ții aici. Cum nu pot să te țin? Pot să te țin. Dar nu te lasă statul. Eu o să te iubesc în continuare. Și o să aștept să vii să mă iei acasă, când poți tu. Nu te rog și lasă-mă puțin, că am treabă. Te rog, te rog. Nu o să ne despărțim. O să fac tot ce se poate să rămânem împreună. Stai liniștit. Te-am întrebat pe tine curva trecului, pe unde umbli până acum? Până acum ce, mă? Zi, fă, unde-ai fost că te omor? La dracu să te ia am fost, mă. Aha. Bă, Flăcărico, eu nu vreau ca să-ți fac ție acum. Ai înțeles? Mă, eu n-am de ce să spui eu ție unde am fost? Așa. Ce te interesează pe tine? Eu nu mai spui nimic, mă. Gata! A murit Flăcărica care stătea proastă la tuci. De acum s-a născut Flăcărica care o vrea păpuci. Și nu mai mă stresa tu, bă, pe mine cu întrebări din astea, că nu-ți dau eu ție raportul, a? Orbetele între cu care ești tu acum. Fă, Flăcărico, dar de unde ești tu așa precisă că eu sunt orbete? Hmm? Adă-te, drecul, lasă-mă în pace. Hai! Lasă mâinile pe lângă corp frumos. Nu mai te deșcheia la țâțe. Hai și acoperă genunchii. Ha? Hai, fă. Iauzi. Iauzi ce liniște s-a făcut. Bă, dacă n-am mai auzit eu musca. Ha? Hai, tot ce te olbezi așa la mine. Flăcărico. Hai, mâinile frumos pe lângă corp. Acoperă-ți genunchi. Te-ai emoționat. Flăcărico, te-ai emoționat. Hai, mâine frumos. Acoperă-ți genunchi. Stai și tu frumos cu picioarele apropiate. Hai, lasă inelile alea înapoi pe degete. Ce treacu, mă, Flăcărico? Dar te rog să mă ierzi, mă, stătică. Ce? Să mă ierzi, zic. Stai că nu înțeleg nimic. Păi am zis să mă ierzi. Păi cine nu mai vezi? Măi, bine, așa, am înțeles. Flăcărico, treci înapoi pe scaunul tău. Hai. Hai de treci. Hai. Păi stai mă că...
Stai că nu înțeleg. Ah. E, păi nu spune, nu spune ce simt deja. Gata. Ai, firara trecului să fie. Păi mi-a luat-o deja. Nenodorom. Nenodorom. Eu sunt Făflacără. Ia ești tu afară din baie, că știu că ești acolo, că te-am văzut. Ia ești tu, Nițel. Da. Ce faci tu fă acolo așa în baie? Ia uită-te la mine. Ia zi-mi tu mie, Menodoro, cât de mult mă iubești tu pe mine? Te iubesc. Nu așa, fă, sau și eu acelea cască. Te iubesc. Așa. Ce frumos sună asta din cura ta, mă, Menodoro. Ce frumos sună, Menodoro. Ia mășcă pe tine aia drept să fii sus. Să mă ocup eu și de tine. Acasă, dar n-a costat atâta. Îți trebuie costum de baie aurică, ce nu înțelegi? Cum să ies eu așa ceva cu ăștia, mă? Măcar unii cu bănecuță, uite, că așa. Dacă îți plac ei, dai probezi? Da. E, probezi. Hai.